Bună! Astăzi o să vorbim un pic despre adolescență, ce presupune perioada asta pentru tineri adolescenți, cu ce provocări vine, ce ar putea să facă părinții în anumite situații, dar și ce ar putea să facă ei ca să-l înțeleagă mai bine poate pe adolescent sau ca să aibă o relație mai sănătoasă cu el. Exact. Este o perioadă de grea încercare pentru toată lumea, deși pare că doar pentru părinți, de fapt este foarte grea și pentru copii, pentru că se întâmplă foarte multe în mintea lor, în sufletul lor, în corpul lor și ei trebuie să gestioneze toate aceste transformări, ducând o viață cât de cât normală în paralel, ceea ce este complicat și tocmai de-aia este o perioadă și tensionată, în care pot să existe conflicte, dar prin filmarea asta încercăm să descoperim împreună cu voi ce este ok să se întâmple, e normal, e parte din proces și atunci nu trebuie să vă faceți griji, și ce ați putea face ca să îmbunătățiți sau să fie transformarea cât mai lină, de altfel. Aș începe eu prin a spune că e ceva firesc ca în adolescență tinerii să simtă la un nivel mult mai intens emoțiile și tocmai asta să-i facă să simtă că relațiile sunt foarte importante pentru ei, că o ceartă cu o prietenă este sfârșit de lume sau o ceartă cu prietenul, iubitul este sfârșit de lume. Totul este foarte intens trăit de ei, de asta este și resimțit ca fiind foarte dramatic. Și cred că odată ce înțelegem asta, înțelegem și că nevoia lor în momentul respectiv este, în primul și în primul rând, aș zice eu, să fie înțeleși. Da, și conținuți, adică de a li se da voie să simtă, să experimenteze din punct de vedere emoțional o gamă largă de emoții, ajutându-i cu manifestarea acelor emoții, cu crizele de furie, cu crizele de plâns pe care se poate să le aibă, să-i ajutăm să le gestioneze un pic mai bine. Aș puncta aici că dacă până în perioada asta adolescenței adolescentul nu a avut o dezvoltare emoțională bună, adică nu prea s-a accentuat partea asta emoțională. În familie nu prea se vorbește despre emoții, părinții însăși sunt blocați emoțional, nu-și accesează emoțiile, nu bagă în seamă lucrurile astea, ne putem aștepta în adolescență ca lucrurile să fie și mai amplificate. De aceea, dacă cei care ne privesc acum nu sunt încă adolescenți sau nu au copii adolescenți, mai aveți timp să lucrați un pic, să dezvoltați partea asta, că atunci când vine perioada să vă fie mai ușor. Mi se pare că un alt lucru simplu de făcut este să îți amintești cum a fost și pentru tine perioada asta, pentru că sigur a fost cu încercări, nu știu dacă neapărat cu o relație disfuncțională cu părinții, dar măcar cu propriile provocări. Criza de originalitate, spre exemplu, este iar o etapă importantă a adolescenței. Adolescența în sine mi se pare că reprezintă o căutare. Mă caut pe mine, caut lucrurile în care cred, îmi caut prieteni, caut relații, caut valori, nu știu cine sunt eu, încerc să-mi răspund la asta. Încerc să descoper dacă relațiile de prietenie sunt cumva potrivite mie sau respectă valorile pe care eu le urmăresc, nu știu, sinceritate, dreptate. Și că orice proces de căutare implică încercare și eroare. De aceea, dacă reușim ca adulți să fim un pic mai toleranți față de căutările copilului și chiar să ne oferim asistența pentru a-l ghida atunci când are nevoie să ia anumite decizii, lucrurile vor merge mult mai lin pentru toată lumea implicată. Care zice că sunt nevoile adolescenților? Nu cred că diferă foarte mult de nevoile a oricărui copil sau adult de altfel, cele emoționale mă refer,
Ca să le listăm, cred că au nevoie în primul rând de a fi ascultați, ascultați și acceptați, așa cum sunt ei. Ascultați, acceptați și înțeleși. Aș mai completa eu nevoia de a fi iubit, normal, și nevoia de explorare, descoperire, undeva în zona asta, independență, desigur, și de a-i se oferi încredere, mă gândesc. Da, de a fi validat și încurajat că poate, că știe, că se descurcă. Da. Mi se mai pare important aici și să luăm în seamă părerea lui sau să îl întrebăm ce părere are despre anumite lucruri de care poate până la vârsta asta nu îl întrebam sau... Aici aș introduce sub o umbrelă mai mare, a fi respectat, mă gândesc. Când spun a fi respectat, în mintea mea eu îmi imaginez a fi cerută părerea, să ține cont de ea, a fi și el factor decizional în anumite probleme care implică întreaga familie, nu știu, a se da credit pentru anumite lucruri, a fi tratat ca o ființă în drum spre maturitate. Aș completa eu, cred, ca o ființă care, deși e în drum spre maturitate, e o ființă întreagă, ce merită respectul nostru, încrederea noastră. Sigur, astea sunt niște lucruri care se aplică și copiilor mai mici. Chiar dacă are 2 ani, copilul tot este important să-l respectăm. Dar poate felul în care facem asta diferă în funcție de vârstă, ca și manifestare, efectiv, în concret. Apropo de nevoi, aș mai adăuga aici și faptul că, cum ai făcut o paralelă cu vârsta de 2 ani, știm că la copiii mici e foarte importantă nevoia de explorare, dar și nevoia de a fi conținuți. Da. Să știe cumva că au un cadru safe în care se pot întoarce, știi, în caz de ceva, de pericol, de noutate, de... Cred că asta rămâne valabil și în perioada adolescenței. Ok, prin încercare-eroare am avut parte de o eroare sau de un eșec, unde pot să mă întorc acum să povestesc cuiva sau să... Deci mi se pare esențial să existe și asta, sau ca părintele măcar să încerce să ofere și asta. Da, să creeze intimitate emoțională, tocmai ca adolescentul să se simtă bine când vine acasă, acceptat, să poată să obțină adinarea, deși atunci când este adolescent, focusul rămâne mai puțin pe familie și mai mult pe grupul social, adică atunci când are vreo problemă sau când are nevoie, mai degrabă își sună prietenul cel mai bun sau prietena cea mai bună decât să vină să-i spună mamei. Grupul social este acum cel care îi oferă adolescentului și validare și aprobare și încredere mai mult decât o face familia, tocmai pentru că este în perioada în care se desprinde de familie și atunci ușor începe cu pași mici să-și ia zborul. Însă asta nu înseamnă că în familie nu trebuie să existe genul ăsta de conținere și acceptare și alinare. Mie mi se mai pare important aici de menționat și faptul că, deși relațiile sociale sunt în prim plan în perioada asta și contează mult, atât relațiile de prietenie, cât și poate prima relație de iubire, habar n-am, e foarte important ca părintele să reușească să-l asculte activ pe copil, fără să-l judece. Fie că vorbim despre ce relație a avut el la școală de prietenie care s-au rupt sau împăcat sau certat iar și așa mai departe, fie că vorbim de o fază de-a lui de explorare a, nu știu, unui gen muzical sau unui stil de îmbrăcăminte sau chiar dacă noi, sau chiar dacă părinții știu că este doar o fază, uneori mi se pare că a emite judecăți din astea de valoare, cum e doar o fază, o să-ți treacă, nu e important, a spune asta copilului, îl îndepărtează pentru că el se simte judecat, criticat, ok, deci nu e bine, n-am voie să fac asta, tu crezi că nu o să mă țină, îl poate face dimpotrivă mai orgolios sau mai ancorat
ce se întâmplă atunci cu el, tocmai ca să demonstreze ceva părinților. Da, sunt total de acord. Într-adevăr, este nevoie să ne luăm timpul ăsta să înțelegem și cred că este complicat pentru părinți pentru că atunci când asculți din rolul de părinte, ești foarte sensibil la lucrurile care încalcă reguli, care sunt contraindicate și pierzi din vedere esența, pierzi din vedere emoția, pe când atunci când este ascultat de un prieten de-al lui, prietenul nu se sesizează aceste nereguli, ci este mai concentrat pe conținutul poveștii în sine. Și atunci părinții, da, cred că au de lucrat un pic la filtrul percepției. Asta e disciplina, să asculte adolescentul fără să fie atenți neapărat la ce nu a funcționat conform planului și dacă, sigur, există nereguli, să le trateze, dar pe urmă, după ce au tratat emoția, astfel încât lucrurile să fie ok între ei. Aici, că tot vorbim de părinți, aș menționa eu că stilul parental exigent, și anume cel care oferă și afecțiune, dar are și cerințe de la copil, este stilul recomandat, să zic așa, tocmai pentru că există și limite bine stabilite și bine impuse, dar există și cadrul conținător de care am vorbit un pic mai devreme. Și mi se pare că dacă în preadolescență noi am pus accent dățile trecute pe importanța limitelor, ele continuă cumva și acum și rămân importante în perioada adolescenței, care este resimțită de unii părinți de genul ca un teren sensibil, așa. Și chiar este ca și când ai merge pe gheață, mă gândesc, pentru că nu știu uneori poate pun limita asta sau nu o pun, îi fac mai mult rău dacă o pun sau nu, are nevoie de libertate aici sau de mine să fiu în control. Într-adevăr, cred că nu numai că așa se simte, chiar așa și este. Este un teren foarte sensibil și trebuie să ne mișcăm cu delicatețe, dar în același timp vreau să transmit părinților că este ok să pună limite. Este, din contră, îi încurajăm să pună limite copiilor, mai ales în perioada asta, limite ce țin, în primul rând, de securitatea lor, de siguranța lor, pentru că este o perioadă sensibilă și din punctul de vedere al accesului față de droguri, substanțe oricum foarte nocive, anturaje din nou nocive și adolescenții sunt expuși multor pericole în viața de zi cu zi, de care este responsabilitatea noastră să-i apărăm ca adulți și să nu le fie frică părinților dacă copiii lor reacționează opoziționist sau sfidător, se înfurie și refuză respectarea acestor reguli, este normal, face parte din proces. Din contră, dacă nu aveți adolescenți răzvrătiți acasă, este poate un moment să vă puneți un semn de întrebare că ceva nu decurge conform dezvoltării normale a copilului și că va avea poate o altă perioadă în viață când își va trăi adolescența, când nu va mai fi atât de confortabil și de natural pentru el sau ea. Este important acum să-și o trăiască și adolescența înseamnă inclusiv să mă opun autorității, da, și conținutului care vine din familie, pentru că vreau să mă separ, vreau să mă rup, vreau să-mi creez propria individualitate și atunci am nevoie în primă fază să neg ceea ce vine din trecut, de la origini. Sigur, după ce trece perioada asta, relațiile se vor reașeza și se iese din tumultul ăsta, dar este ok acum să nu ne înțelegem, e ok acum să fie furioși, este ok acum să avem conflicte. Aș adăuga aici și că uneori este vorba pur și simplu de generation gap, adică dacă părinții au o vârstă mai înaintată față de copil, este oricum un spațiu acolo de niște ani considerabili între părinte și copil și e firesc până la un punct să privească diferit o anumită situație. Mă gândesc aici la faptul că adolescentul poate privi mai permisiv anumite situații, pe de altă parte părintele poate privi mai conservator, mai, cum să zic,
Și asta este cumva firesc, odată din prisma diferenței de generație și nu numai, pentru că părintele trebuie să-și asume faptul că el este în control în anumite situații și să nu-i fie teamă să pună limite. Exact. Oricât de dificil s-ar simți, asta este varianta mai sănătoasă pe termen lung, să zic așa. Nu putem să fim și prieteni și părinți eficienți în același timp. Și în adolescență cred că este important să investim în a fi părinți eficienți. Așa e, sunt de acord cu tine. Cred că este dificil și din poziția de copil, de adolescent, pentru că da, te lovești de foarte multe reguli și limite care îți îngrădesc libertatea, tu având o nevoie de libertate de altfel exacerbată, foarte mare. Ce cred că este important ca adolescenții să știe și să facă este să se exprime, să spună despre lucrurile pe care le trăiesc, care oricum sunt intense și copleșitoare uneori. Oricui aleg să spună. Părinții îi iubesc și sunt alături de ei, mai puțin, sigur, în familiile disfuncționale și abuzive, unde acolo este clar că trebuie să caute ajutor în altă parte, dar altfel, indiferent cui alegeți să spuneți, este important să spuneți ce trăiți, pentru că sunt unele lucruri cu care vă confruntați, îmi trec foarte multe chestii prin minte acum, de orice fel de natură, cu care puteți să fiți ajutați și peste care să treceți mult mai ușor cu ajutorul oamenilor. Nu suntem ființe singuratice, suntem ființe sociale și avem nevoie unii de alții și s-ar putea să fiți surprinși că întâlniți multe persoane de calitate care vor binele dacă spuneți despre lucrurile pe care le trăiți și nu vă izolați. Dacă ar fi să mă adresez și eu adolescenților, le-aș zice să apeleze cumva la partea tolerantă din ei atunci când se gândesc la părinților, pentru că, deși știu că ei percep mai mult diferența dintre ei, există și foarte multe asemănări. Și cum a zis și Andreea, părinții știm că întotdeauna ne vor binele, oricât de clișee care suna asta sau de dificil de acceptat ar fi asta în perioada asta. Chestia asta rămâne valabilă mereu. Așa că încercați să fiți mai toleranți, pentru că ei fac tot ce știu ei că ar fi bine să facă pentru voi, așa cum au învățat ei sau cum au preluat de la părinților, însă ei consideră că făcând lucrul respectiv, punând limita asta, vă ajută și ați fi surprinși să priviți înapoi peste ceva ani, să vă dați seama că într-adevăr v-a fost de ajutor. În același timp, grija și afecțiunea și iubirea cu siguranță sunt acolo, chiar dacă părintele este ceva mai exigent sau o resimțiți ca fiind exigent în relație cu voi. Cred că cu puțin efort din partea ambelor părți se poate naște o frumoasă relație tânăr-adult-părinte. Da, într-adevăr. Dar asta după ce trecem de turbulențele specifice adolescenței, care încă o dată sunt cât se poate de naturale și firești. E important să fie acolo, nu vă faceți griji și nu vă judecați și pentru părinți, dacă vă spune copilul că vă urăște, să știți că o să-și schimbe părerea după ce trece perioada asta. Nu înseamnă că ați greșit undeva sau că sunteți părinți răi. Aș mai adăuga eu ceva tot către adolescenți, deși știu că sunteți într-o căutare continuă a sinelui și a unui stil care să vi se potrivească și în materie de relații, de prieteni, de îmbrăcăminte, de tot. Nu acceptați orice influență dacă simțiți că nu vi se potrivește sau că nu vă face bine și îndrăzniți să fiți fermi și voi cu prietenii voștri sau cu oameni față de care simțiți că ați vrea să spuneți nu, dar poate ați înghițit nuul ăla pe moment sau nu știu. Reveniți altă dată sau îndrăzniți să vă exprimați, cum a spus și Andreea mai devreme. Și față de prieteni, și față de părinți, și atunci când vine vorba de a pune voi limite în relație cu ei, dar și atunci când vine vorba de a exprima care sunt nevoile voastre, ce simțiți. Adevărul este că eu cred că există un curs natural al lucrurilor pe care dacă îl lăsăm să se întâmple,
organismul nostru, și aici mă refer la sistemul psihic, deci minte, suflet, corp, știe foarte bine ce are nevoie și cam care este drumul pe care să-l parcurgă pentru dezvoltarea și evoluția lui. Trebuie doar să fim atenți la noi, atenți la cei din jurul nostru și să ne ghidăm unul după celălalt ca să ajungem acolo unde ne dorim. Dar lucrurile astea sunt setări din sistem. Dacă știm să le dăm voie și în același timp, adică să fim foarte conectați și atenți, lucrurile se întâmplă natural, firesc. Mulțumim! Pe data viitoare! Pa!